Protestele au continuat și astăzi în turnul Severin, imediat după lăsarea întunericului. Cei care reclamă adoptarea unor ordonanțe de urgență la această de seară și-au făcut apariția. Astăzi mai puțin decât au fost ieri. Dacă ieri erau puțin peste 100 de oameni, astăzi numărul lor a fost mai mic. Astfel, aceștia sunt solidari cu cei din Piața Victoriei care au protestat ieri noapte în București. După 2 ore de proteste, oamenii au plecat să protesteze și în alte zone ale Severinului. Dacă ieri pe un gernă praznic au fost văzuți și severineni care au venit cu bebelușii care i-au ținut în frig câteva ore, aceștia astăzi nu și-au mai făcut apariția.